Salutare lumea, sunt Gaming Mix și astăzi să fac o promovare triplă. Pentru că de ce nu? Okay. Așa. Primul este Tudor Joaca IT, are 13 abonați și filmează Clash Royale, Procul Viral și Case Opener. El este, toți de fapt, colegi de-ai mei, toți trei. Așa. Și spune și la aici, are și la aici descrierea lui, poza lui, adică el. Ce să mai spun? Acesta este al doilea canal, tot coleg de-a meu, cum am spus. Este Mavs Games. Spune și aici abonați de plus like și comentariu. Filmează deocamdată Clash Royale. Are aici un intro frumușel. Și ce să mai spun? Are 4 abonați. Chiar dacă se pricepe mai bine ca asta, nu contează. Bun. Al treilea este Răzvan 003 Boss. Adică Răzvan e prescurtare de la RZV, dar cui îi pasă. Are 8 abonați și deocamdată filmează Clash Royale. Aici are intro-ul lui. Eu zic că ăsta e foarte tare. Mie chiar mi-a plăcut. Aș fi vrut eu. E foarte tare, ce pot să zic mai mult. Bun. Aceștia sunt băieții, youtuberii, deocamdată mini-youtuberi, dar cui pasă, merge așa. Ei au fost, cei care au fost promovați, sună foarte bine, dar nu contează. Așa că eu aici să vă spun, pa, pa!